Aș vrea să vă vorbesc despre conceptul de rugăciune din mers. Rugăciunea în timpul mersului înseamnă să ascultăm ce ne spune Dumnezeu în timp ce mergem într-un cartier sau o zonă unde dorim să fim martorii Lui. Rugăciunea este cel mai bine făcută în grupuri de 2 sau 3 persoane, dar se poate face și singur. În grup ai avantajul de a auzi cum vorbește Dumnezeu și altora, ceea ce poate adânci și lărgi viața ta de rugăciune și capacitatea de a înțelege voia lui Dumnezeu. Dacă ești într-un grup, ar trebui să te rogi cu voce tare, astfel încât ceilalți să poată să fie de acord cu rugăciunea ta. Dacă ești singur, poți să te rogi în tăcere, cu excepția momentelor în care Dumnezeu te îndeamnă să te rogi pentru alții. Există 4 moduri principale de a decide pentru ce să te rogi atunci când faci rugăciune din mers. Și primul este observare. De exemplu, dacă vezi o tricicletă într-o curte, te poți ruga pentru copii, pentru familii, pentru școli. Ideea este să lași aceste lucruri pe care le vezi să te ajute să înțelegi ce are Dumnezeu pe inimă. Întreabă-L pe Dumnezeu: Doamne, lasă-mă să văd ce vezi Tu. Al doilea mod de a te ruga este prin revelație. Poți primi o impresie în timp ce te rogi, un cuvânt de cunoaștere sau o imagine mentală de la Duhul Sfânt care te îndrumă către un anumit domeniu de rugăciune. Dacă îi ceri, El îți va da mai multe astfel de revelații. Poți să te rogi: Doamne, ajută-mă să simt ceea ce simți Tu, să văd ceea ce vezi Tu. Lasă-L pe Duhul Sfânt să te conducă. Al treilea mod este cercetare. Poți descoperi că există anumite probleme de crimă sau nedreptate sau nevoie în zona în care te rogi. Poți să cauți informații pe site-uri ca să afli despre grupurile de oameni și problemele din acea zonă. Acestea îți pot îndruma rugăciunile într-un mod specific. Iar al patrulea mod este prin Scriptură. Poți alege un pasaj din Scriptură înainte de a începe să te rogi și să folosești acele teme pentru rugăciune. Sau în timp ce te rogi, Dumnezeu îți poate pune pe inimă anumite versete. Un exemplu este Luca 10, de la 1 la 24, unde Iisus își trimite cei 72 de ucenici în misiune și îi îndeamnă să caute o persoană a păcii. Rugăciunea în timpul mersului ar trebui să ne conducă către vestirea Evangheliei și ucenicie. Vedem un exemplu în Faptele Apostolilor, capitolul 17, cu versetele de la 16 la 34, când Pavel ajunge în Atena. Dumnezeu folosește lucrurile pe care le vede Pavel pentru a-l ajuta să proclame Evanghelia mai târziu. În versetul 16 scrie că Duhul lui Pavel a fost mișcat când a văzut idolii, iar în versetul 23 Pavel folosește ideea altarului unui Dumnezeu necunoscut pentru a vorbi despre Evanghelie. Pavel a lucrat împreună cu Duhul Sfânt în timpul rugăciunii în mers prin oraș pentru a înțelege cum să împărtășească cel mai bine Evanghelia cu cei care urmau să se pocăiască și să creadă vestea bună. Mai târziu, în versetul 34, aflăm că Dionisie, Damaris și alții au crezut, s-au pocăit și s-au alăturat lui Pavel în slujirea Evangheliei. Și noi putem căuta oportunități și să fim atenți la îndemnuri pentru a ne ruga pentru persoanele sau grupurile pe care le întâlnim în timpul rugăciunii din mers. Poți spune ceva de genul: suntem aici pentru a fi o binecuvântare pentru comunitate.
Există ceva pentru care putem să ne rugăm pentru tine? Sau suntem aici să ne rugăm pentru comunitate? Știi ceva anume pentru care putem să ne rugăm pentru această comunitate? După ce asculți răspunsul lor, poți întreba despre nevoile lor personale. După ce își împărtășesc nevoile, roagă-te imediat pentru ei. Dacă Domnul te îndeamnă, poți să te rogi și pentru alte nevoi. În general, putem folosi acronimul STEMS pentru a ne ghida rugăciunile. S vine de la spiritual, T vine de la trup. Vă puteți ruga pentru sănătate, pentru familie, dacă au vreo boală. E vine de la emoțional. Cum stau cu moralul? Poate sunt în depresie, poate le-a murit cineva de curând, poate au probleme cu soția, soțul. Următorul este muncă. Asta este o întrebare bună de a întreba unde munciți, cum vă descurcați. Cum vă descurcați cu banii, e greu în ziua de astăzi să plătim facturi. Și în cele din urmă, aspectul social. Relațiile din viața lor. Familie, prieteni, vecini. În cele mai multe cazuri, oamenii sunt foarte recunoscători pentru grija ta. Dacă persoana nu este creștină, aceasta deschide adesea ușa pentru o conversație spirituală și uneori pentru a-ți împărtăși chiar povestea ta, mărturia ta sau Evanghelia. Poate fi de asemenea o oportunitate de a invita persoana să participe la un studiu biblic sau chiar să organizeze unul în casa lor. Dacă persoana este creștină, o poți invita să ți se alăture în timpul rugăciunii în mers sau să o echipeze în alt aspect al uceniciei. Vreau să te încurajez să mergi într-o plimbare de rugăciune. Mergi în grupuri de 2 sau 3 persoane, fii îndrăzneț și curajos și încearcă să înțelegi ce vrea Dumnezeu pentru acea comunitate.